Bună ziua, dragii mei, și bun venit la lecția de biologie. Sunt Mihaela de la Șandor și astăzi vom încheia fiziologia sistemului digestiv cu ultimul proces, și anume eliminarea resturilor neabsorbite. Ne aducem aminte faptul că la nivelul sistemului digestiv se desfășoară trei procese, și anume digestia alimentelor, absorpția nutrimentelor și eliminarea resturilor neabsorbite. În urma digestiei obținem nutrimentele. Absorpția reprezintă trecerea nutrimentelor împreună cu apa, sărurile minerale și vitaminele din tubul digestiv în sânge sau limfă. Sistemul circulator distribuie aceste substanțe la nivel celular, unde vor fi utilizate în scop energetic, structural și funcțional. Absorpția se poate realiza în diferite segmente ale tubului digestiv, dar sediul principal al absorpției nutrimentelor este intestinul subțire. Lichidul care trece din intestinul subțire în intestinul gros este lipsit de substanțe nutritive, dar conține apă, electroliți și produși nedigerați sau nedigerabili. Intestinul gros este format din cec, colon și rect. Rolurile principale ale colonului sunt absorpția apei și a electroliților, ne referim aici la mari cantități de sodiu și clor, proces care se desfășoară în prima jumătate a colonului, și depozitarea materiilor fecale până la eliminarea lor în a doua jumătate. Produșii nedigerați și neabsorbiți până la acest nivel sunt supuși acțiunii florei bacteriene de fermentație și putrefacție de la nivelul colonului, formându-se astfel materiile fecale. Fibrele musculare din peretele colonului favorizează atât procesele de absorpție, cât și transportul materiilor fecale spre colonul sigmoid și apoi spre rect. Defecația este procesul de eliminare a materiilor fecale. În condiții obișnuite, rectul este gol. Când materiile fecale ajung la acest nivel, contracțiile musculare stimulează receptori care declanșează impulsuri nervoase transmise spre măduva spinării și spre cortexul cerebral. Astfel se declanșează senzația necesității defecației. Când condițiile permit, se relaxează sfincterele de la nivel anal, tot sub control nervos, se contractă mușchiul diafragm și musculatura abdominală și are loc defecația. Când condițiile nu permit desfășurarea acestui proces, apare o inhibiție. Sfincterele se contractă și conținutul se întoarce din rect în colonul sigmoid. Să reținem. La nivelul colonului există o bogată floră bacteriană care sintetizează vitamine din grupul B, de exemplu vitaminele B2 și B6, cu rol în vedere și în sănătatea pielii, și vitamina K, o vitamină cu rol în oprirea hemoragiilor. Tot flora bacteriană asigură fermentația resturilor cu degajare de gaze și realizarea proceselor de putrefacție din care rezultă substanțe urât-mirositoare. Deși omul nu poate digera celuloza, este indicat consumul de alimente care conțin fibre de celuloză, deoarece acestea stimulează contracțiile de la nivelul colonului, ajutând astfel la deplasarea conținutului spre rect și evitând apariția constipației.